Ce s-a întâmplat cu Ronan? Se vede ceva împușcătură. Nu cred că Ronan a fost împușcat de cineva, dar de cine? Păi, să mă gândesc. Cine ar putea fi? Ca nimeni. Din orașul ăsta toți sunt prieteni. Trebuie să ne gândim. Păi, poate niște răufăcători care încă mai există? N-are cum. Sensei, ce e din mâna ta? Este o lamă a timpului. Tare. Păi, da, foarte tare lama. Ce putere are? Să mergi foarte rapid. Dr. Sanders, da, aici este Acronix. Mulțumesc. Ha. Și n-aveți voie totuși să intrați aici, știați? Nu contează. Nu sunt chiar Dr. Sanders. Sunt Crocs. Acronix? Crocs? Ce bine. Trebuie să te salvezi cumva. Scuze că te-a răsturnat. Ești blocat în timp, se pare că... Da, sunt blocat pe această platformă. Ce să pot face? Pasă pe buton. Buton aici. A scăpat. Acum să mergem de aici, să-i batem pe ninja. Hei, Acronix, putem să mergem la ninja ca să le furăm o lamă a timpului. Știu să mergem. Hei, cine e acela, sensei? Acronix? Crocs? Hei, dacă vrei să-l bați pe sensei, trebuie să ne bați și pe noi. Stai pe loc! Așa, acum vor sta toți pe loc. Hei, dar ce stă pe loc? Pe loc toată lumea. Ha! Și acum poți să furi lama. Bine, să miște pe loc. Tot pe loc va sta, deci. Lama este a mea. Acum să mergem la Vermilion. Ce? Sunt foarte periculoși. Cum crezi că o să vrei să fie cineva de ai noștri? Păi, poate chiar o să vrei. Să mergem. Suntem aici. Și suntem mulți. Bună, ăsta e episodul 2 din întoarcerea în timp sau... Episodul 2 va fi foarte frumos și sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like și subscribe. Pa!